Salutare oameni buni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Lângă mine este Alexandra, o bună prietenă de-a mea pasionată de fotografie, pe care am rugat-o să mă ajute să testez această cameră de la Xiaomi Mi Note 10, primul telefon din lume cu o cameră de 108 megapixeli și senzor de la Samsung. Bună, în primul rând. În al doilea rând, trebuie să recunosc că atunci când mi-ai spus că vrei să testăm o cameră de telefon, nu am fost neapărat impresionată, pentru că eu, fotografiind cu DSLR și pe film, m-am gândit că ce poate să aducă atât de interesant o simplă cameră de telefon. Dar totuși, pentru că m-ai chemat tu, am fost click dreapta da și am acceptat provocarea. Ideea este că este pentru prima oară când mi-a trecut așa ceva prin cap, pentru că de obicei folosești un telefon mobil într-un caz point and shoot și atât. Dar am ieșit, l-am testat și totul a decurs ceva de genul ăsta. E bine, ne-am întors și acum o să ascultăm părerea Alexandrei despre telefon, pentru că a văzut fotografiile, eu știu deja ce părere am despre telefon, dar vreau să aud părerea ei. Da. Deci, după cum am spus, pentru mine a fost o comparație între o cameră de telefon și o cameră de DSLR. O comparație care nu e tocmai corectă, pentru că nu mă pot aștepta ca o cameră de telefon să se ridice la înălțimea unei camere profesionale. Totuși, am fost foarte plăcut surprinsă de calitatea pozelor, de culori. În principiu este un telefon instagrammable, ca să zic așa, adică l-aș lua cu mine într-o vacanță, să fac niște fotografii arhitecturale, oraș și niște fotografii la mâncare. Bun, ce părere ai despre camera de selfie? Chiar nu mă așteptam să fie... Pozele au ieșit destul de naturale, există și un bokeh discret în spate, culorile sunt iar foarte bune, nu este exagerat nici modul acela de frumusețe, adică totuși pozele rămân naturale. În principiu chiar pot să spun că am rămas foarte plăcut impresionat de camera de selfie, nu mă așteptam să îmi placă atât de mult. Ce mi se pare mie foarte interesant este că am testat telefonul la întâmplare, să spunem așa, adică l-am scos din buzunar și am făcut o fotografie, sau într-un mediu, să spunem, mai controlat. Adică am pus-o pe Alexandra să stea într-o anumită poziție, am căutat un unghi, am căutat o anumită lumină și așa mai departe. Ideea e că nici vremea n-a fost de partea mea, pentru că a fost destul de întunecat afară, am prins câteva momente cu soare, dar ce apreciez foarte mult este cât de bine s-a descurcat telefonul cu HDR-ul. Adică, într-un fel sau altul, dacă dai cumva de butonașul acela pentru compensația expunerii,
poți să ai cadre corecte din punct de vedere tehnic. Ceea ce mi se pare destul de interesant pentru un telefon dat pe modul auto. Dacă folosești modul Pro, ei bine, atunci ai ceva mai multă flexibilitate. Și pentru că tot vorbeam de flexibilitate, ce părere ai de multitudinea asta de camere? Câte camere îți trebuie pe un telefon mobil? Sau de ce ai avea nevoie de așa multe camere pe un telefon mobil? De ce mi-ai pus întrebarea? Sunteți de părere că trebuie să existe o singură cameră și bună? Da, corect, vezi Pixel. Da, mă rog, Pixel nu știu ce a făcut în ultima vreme. Vreau să-mi pun una pe Pixel 4. În principiu este un telefon versatil, este un telefon cu care poți să faci chestii chiar foarte creative, dacă ai imaginație, dacă ai răbdare să te plimbi un pic prin oraș, să cauți niște locuri care sunt mai eye candy, ca să zic așa. Per total chiar am fost surprinsă, nu am ce să zic altceva. Este un telefon și în acest price range chiar foarte, foarte bun pentru fotografie. Dacă stai să te gândești, pentru un camera phone 2400-2500 de lei este destul de mult, având în vedere restul telefonului. Dacă mai țineți minte, avea un procesor destul de slăbuț. În orice caz aveți review undeva aici. Da. Dacă îl iei așa, ca un tot, 2400 de lei este undeva între prea mult și prețul corect. Prețul corect, evident, datorită camerei foto, iar prea mult datorită performanței și, bineînțeles, a altor chestiuțe micuțe la care telefonul acesta nu excelează. Camera totuși se mișcă destul de repede, adică dacă ai vedea un cadru pe care avea să-l surprinzi exact în acel moment, telefonul acesta chiar este foarte potrivit pentru că îți scoate și culorile. Culorile sunt foarte bine scoase și nu sunt supra-saturate și este un punct foarte important. Când am făcut discuția despre Huawei Mate 30, v-am dat un link, sau mă rog, v-am spus să căutați pe DxOMark. Era Mate 30 Pro și de desubt Mi 9 CC Pro sau Premium, care mai mult sau mai puțin este Mi Note 10 din China. Irelevant, scorul total este egal. Ei bine, ajungem și la momentul nefavorabil pentru orice telefon mobil, nu neapărat pentru Mi Note 10. Scenele de noapte. Da, avem night mode, da, poți să faci scene de noapte și așa mai departe, dar problema e alta. Ai un timp de expunere destul de mare. Telefonul trage câteva cadre și după aia le suprapune, ia detaliile cele mai bune și așa mai departe. Câte persoane îi pune tu vreodată să stea așa în timp de noapte? 1, 2, 3, nu poți să faci chestia asta pe timp de noapte. Nu e ceva fezabil, nimeni, și am încercat. Nu stă să faci tu niște poze în care să stai 10 secunde, 5 secunde nemișcat, stai puțin că a trecut cineva pe lângă, mai facem o dată. Nimeni nu are răbdarea necesară pentru așa ceva, trebuie să recunoaștem. Adică dacă aș vrea să fac poze noaptea, sunt special în direcția aceasta, probabil că aș folosi o cameră profesională. Dar, dacă vrei să pozezi clădiri, nu știu, îți place ție să pozezi clădiri noaptea și ai un trepied, da, atunci poți să folosești night modul, dar ar fi de preferat să folosești modul Pro, pentru că acolo ai mai mult control asupra ISO-ului, asupra expunerii și a timpului de expunere și asupra focusului. Practic poți să faci focusul manual, poți să faci focus continuu sau poți să faci single focus. Și atunci modul Pro te va ajuta mult mai mult pe noapte decât night modul. Practic night modul e, parcă vreau să fac și o poză noaptea, dar n-am răbdare. 1, 2, 3, n-am răbdare să fac setările și așa mai departe. Cam atât pentru astăzi, până data viitoare știți ce aveți de făcut. Îi mulțumesc Alexandrei că m-a ajutat. Mulțumesc, Alexandra. Până data viitoare știți ce aveți de făcut. Nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile, prețuri actualizate și așa mai departe. Și dați-vă cu părerea despre poze și despre Xiaomi Mi Note 10 în secțiunea de comentarii de mai jos.